În timp ce îmi cumpăram niște șuruburi de pe Ali, dădeam eu frumos scroll, am găsit chestiile astea, care sunt pentru oglinzile de la mașină, că au și formă de oglindă. Și sunt două, că mașina are două oglinzi. Și eu m-am gândit, am și eu oglinzi la bicicletă, poate mai impun, ia să-mi iau și eu, să-mi pun din asta pe ele ca să nu mai stea stropii de apă și să nu se mai aburească și să văd în ele. Și acum m-am trezit din somn și am venit cu ideea asta genială. Dacă folosesc eu astea pe vizieră, unde am mai mare nevoie de ele, și dacă mai am nevoie, îmi cumpăr și pentru oglinzi. Dacă pun eu asta așa, știți când plouă afară și nu mai vezi nimic, are numai stropi și pe exterior sunt stropi, pe interior sunt aburi. Sau când ninge, același lucru, se lipesc fulgii de zăpadă și trebuie să dai stratul la o parte ca să poți să vezi ceva. Sau când e frig afară și se aburește pentru că aerul din plămâni e cald și se aburește pe dinăuntru și tot nu mai vezi nimic. Asta vreau eu să rezolv acum, cu chestiile astea două pe care am dat 1,90 lei și ceva. Adică e 1 leu fiecare. Aveți link în descriere dacă vreți să vă luați, dar nu garantez că merge. Acum am încercat prima dată, acum mi-a venit ideea. Acum m-am dat jos din pat și am venit să fac asta. Să vedem dacă merge. O să pun eu în descriere peste câteva luni, dacă încă funcționează. Ia să văd ce avem aici. Clasicele șervețele umede și uscate. O porcărie, trebuie să mă duc să-mi iau eu spiritul. Așa, după ce vă asigurați că e curat, că lucește, trebuie să lipiți astea, dar eu m-am gândit să lipesc aici, pentru că asta e zona în care am eu să vadă. Dacă lipesc una așa și una așa, n-am decât două acum și mai stau până... Eventual, dacă totul merge cum trebuie, mai îmi cumpăr încă 4 și mai pun una aici pe interior, una pe exterior, una aici pe interior, una pe exterior și am toată viziera, nu numai e protejată de apă și de abur, dar și protejată de zgârieturi, că asta e un plastic ceva. Dar momentan o să le pun așa. Aici am nevoie să văd când merg. În față. Peel off this mask after application completed. Deci, nu înțeleg. Deci pe care o dau jos acum? Ok. Nu știu dacă fac bine, dar ce poate să întâmple. Punem aici pe mijloc, exact pe mijloc. Așa. Și acum nu se lipește singură, o ajutăm noi. Chiar bună treaba asta, scoate bulele de aer. Dăm asta jos. Dacă te uiți aproape la ea, se vede că e lipită treaba asta aici și zici că e o din aia de scafandru. Cum era în Scooby-Doo. Am lăsat o bulă. Așa. Și pe interior. La fel, ștergem de orice fel de urmă. Așa. Deci laveta asta dinăuntru și cu spirit recomand eu să ștergeți, nu cu porcăriile astea, că astea nu-s bune de nimic, pentru telefoane sau nu știu ce, sunt ceva mic. Dacă vreți suprafețe mari de șters, nu vă ajunge. Asta o să fie mai greu de lipit, dar hai că merge. Așa. Nu e exact centrată cu aia dinăuntru, dar puțin mă interesează. Dacă văd bine să merg, e perfect. Am o bulă aici. Haide. Așa. Gata. Așa arată. Complet transparent. Nu încurcă cu nimic, nu face mai groasă, nu absolut nimic. Bine, de obicei nu plouă chiar atât de tare, dar funcționează. Oricât de tare ar ploua, funcționează, nu stă apă pe ea. Și acum să vedem cu aburii. N-am decât să ies cu ea pe frig ca să probez aburii, dar părerea mea e că o să funcționeze exact ce trebuie.
Atât pentru azi. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și să-mi dați un thumbs up dacă vi se pare o soluție bună treaba asta. Eu chiar sunt încrezător în ea. Să vedem acum, o să pun update-uri în descriere. Dacă mi se pare că se strică ceva la ea sau că nu funcționează. La momentan am probat-o, funcționează. Și link de unde să vă luați tot în descriere o să găsiți, v-am spus.